Let's turn to Mark chapter number 14. Since it is, the Easter season, we will be taking and going through this part of the book of Mark. As I want to try to take and learn from our Savior what it truly means to be a servant. Sometimes we don't realize when we look at Jesus Christ that He was a servant. I mean, that's actually the point being put out in the book of Mark. I assume you know by now that each of the Gospels is written with the intention of presenting a certain aspect of who Jesus Christ is. I mean, Matthew is primarily focusing on proving that He is the Messiah. And when we get here to Mark, He's being proven as the servant of God. And so that's what Mark is going to try to emphasize more than anything. He'll still cover a lot of the same points that everybody else does. But in doing so, He's wanting to prove to you that Jesus Christ came as a servant of God the Father. And so, since our theme through this year, the thing I'm trying to instill in each of our messages in some way is that we as believers should be serving God. That we should be looking at how we can give of ourselves to Him. He's done so much for us. And He does ask that we give something back in return. It's not for salvation, but for those who are saved, it is natural that we would serve Him. And it is said in the Bible that we should do so. But one thing we fail to consider is that if we are following the example of Jesus, then service would actually be natural. I mean, you think about this. The one who created all things, He would take His disciples, and we know of one occasion where He set them down and washed their feet. Think about the humility in an act like that. To bow down in front of somebody and to wash their feet. It is an act of humility. It is a supreme act of service. So sometimes we fail to think of this. That whenever we see the word minister, it means servant. But we tend to think of it as someone who preaches or something like that. So every time the Bible commands you to be a minister, every time He's calling you by that, He's telling you to be a servant with a servant's heart. So this Sunday, the next Sunday, and the one following, I'm going to look at three things from
this point in the book of Mark. Ne vom uita la 3 lucruri din din cartea lui Marcu. Going all the way to the crucifixion. Mergând până la crucificare. Where we can learn from Jesus Christ. Unde ne putem să învățăm de la Iisus Hristos. What it really means to be a servant. Ce înseamnă într-adevăr să fii un slujitor? So, beginning in Mark chapter 14, we'll read verse 27. Începem cu Marcu 14 cu 27 versetul. And Jesus saith unto them, all ye shall be offended because of me this night. Și Iisus a spus, voi toți vă veți potigni din cauza mea în această noapte. For it is written, I will smite the shepherd, and the sheep shall be scattered. Pentru că este scris, voi bate păstorul și oile se vor împrăștia. But after that I am risen, I will go before you into Galilee. Dar după ce eu voi fi înviat, voi merge înaintea voastră în Galileea. But Peter said unto him, although all shall be offended, yet will not I. Dar Petru i-a spus, chiar dacă toți se vor potigni, totuși eu nu. And Jesus saith unto him, verily I say unto thee, that this day, even in this night, before the cock crow twice, thou shalt deny me thrice. Și Iisus i-a spus, adevărat îți spun că astăzi, chiar în această noapte, înainte de a cânta cocoșul, de 2 ori mă vei nega și mă vei nega de 3 ori. But he spake more vehemently, if I should die with thee, I will not deny thee in any wise. Likewise also said they all. Dar el vorbea mai vehement, dacă ar fi trebuit să mor cu tine, nici de cum nu te voi nega. Și toți au spus la fel. What I want to look at this morning La ceea ce ne vreau să ne uităm în această dimineață is serving God in solitude. este să slujim pe Dumnezeu when you're alone. Atunci când în singurătate. That you and I many times Tu și eu de multe ori could certainly learn from this. Putem cu siguranță să învățăm de la aceasta. That people tend to be creatures. Oamenii vor să fie sunt creaturi that will follow after a crowd. Care vor urma după mulțime. If a bunch of people are going, we'll all go. Dacă o grămadă de oameni merg, vom merge și noi. If a lot of people are going to go in tracks, we'll do it. Nu, dacă o grămadă de oameni merge și dau tratată, merge și noi. If the church is full, I'm happy to be there. Dacă biserica este plină, sunt fericit să fiu acolo. But service has to be even when you're alone. Dar serviciul trebuie să fie și chiar atunci când ești singur. Even if you're the only person who actually wants to serve Chiar God. dacă ești singura persoană care de fapt vrea să slujească pe Dumnezeu. We still have to do so. Noi încă trebuie să facem acest lucru. And yet so many times. Și atât de multe ori. Whenever it feels like we're the only one wanting to do something. Atunci când ne simțim că suntem singuri care vrem să facem ceva. We become like Elijah. Noi devenim ca Ilie. And we get upset at God. Ne supărăm pe Dumnezeu. We may even get to the point of being depressed. Chiar ajungem în acel moment când suntem depresați. And begin to complain. Și începe să plângem. Oh God, I'm the only one who hasn't bowed my knee to Baal. Doamne, sunt singurul care nu mi-am aplecat genunchiul înainte lui Baal. As I watch back to the States, în timp ce mă uit, privesc înapoi spre Statele Unite, I've noticed that becoming more and more common. Am observat că aceasta devine mai obișnuit. There's a whole movement being started. Este o mișcare care a început. By pastors who think they're the only ones who still love God. Care sunt păstorii care cred că sunt singurii care slujesc pe Dumnezeu. Something we fail to understand though. Ceva care noi am ieșuat să înțelegem. Is that many times. Este că de multe ori. There's the 7,000 over here that God has. Sunt cele 7,000 de aici care Dumnezeu le are. That we don't even know about. Care noi nici nu cunoaștem. We're not as alone as we tend to think we are. Noi nu suntem atât de siguri așa cum crede că suntem. But when it comes to Jesus as he's going to the cross, dacă vine vorba despre Isus, în timp ce merge spre cruce, he is sincerely alone. El este în mod sincer singur. As he's getting ready to go to the cross, în timp ce se pregătește să meargă la cruce, he knows this. El știe aceasta. He warns his disciples. El își avertizează pe discipolii săi. And he tells them, "You're all going to leave." Și le spune că voi toți mă veți părăsi. And of course, Peter steps up. Și cu siguranță Petru vine. And says, "Even if I will die, și spune că chiar dacă voi muri, I'll not deny you." Eu nu te voi nega. And Jesus tells them before the night is over. Isus le spune înainte ca noaptea să se termine. Before that rooster out there crows twice. Înainte ca acel cocoș să cânte de 2 ori. You're going to deny me 3 times. Tu mă vei nega de 3 ori. And Peter, he thinks it's impossible. Și Petru crede că acesta este imposibil. So of course Peter argues with God. Și cu siguranță Petru se ceartă cu Dumnezeu. And the others support him. Și ceilalți îl susțin pe Petru. Now consider this Peter.
Gândește despre Petru. Is the same one Este același that in a little while care în ceva timp is getting ready to cut a man's ear off. se pregătește ca să-i taie urechea unui om. Because he thinks somehow, Deoarece el crede că cumva attacking one servant să atace pe un servitor will turn away the whole army of soldiers coming to get Jesus. va întoarce toată armata care a venit să le ia pe Iisus. But that's the kind of zealousness he has. Dar aceasta este felul lui care avea zelos în el. He's that kind of person. I'll never deny you. El era acel fel de persoană care ar fi spus că niciodată nu te voi nega. And when it comes time to fight, Și când vine timpul de a lupta, he'll do that. el va face acest lucru. You want to get out in the street and protest, he'll do it. Dacă vrei să mergi afară să protestezi, el va fi acolo. You want to go argue with somebody, he'll do that. He'll Vrei do să that te with you. ceri cu cineva, el este acolo, va fi acolo cu tine. Those kind of things that the flesh can enjoy a little bit, he's there. Aceste lucruri care carnea se bucură un pic, el este acolo. The more carnal acts of servitude. Faptele cele mai carnale de a servi. But what you're going to see as we read through this story Dar ce vom vedea în timp ce vom citi această poveste is in the quiet moments este că în acel timp de liniște, when it matters most, atunci când contează cel mai mult, he's not there. el nu este prezent acolo. He's not there at all. El nu este acolo deloc. Even when he's there, he's not there in spirit, so Chiar to și când speak. este acolo, el nu este acolo în Duhul lui, așa să spunem. Even when it comes time to just watch with Jesus while he prays, Chiar când vine vorba doar ca să privească acolo, să vegheze acolo cu Iisus când în timp ce se roagă. he's sleeping. El doarme. And I'll tell you, most Christians, that's the way they are. Și spun aceasta, majoritatea creștinilor așa suntem, așa sunt. If we want to go march to the center and protest, Dacă vrem să mergem spre centru și să protestăm, everybody will be there for that. toți vor fi acolo. If we want to, make some kind of campaign, Dacă vrem să facem ceva, campanie, to make a big deal in front of people. ca să facem o treabă mare în fața oamenilor, Whatever version of fighting you want to come up orice with. ce fel de versiune de a lupta care vrei să o aduci, Yeah, we're there. noi suntem prezenți. I'll put it this way. Îi spune în așa fel. If I decide I actually want to go have a fist fight with, somebody else out Dacă there, voi decide că vreau să mă duc să mă bat cu pumnul cu cineva de acolo, there's some of you who would be out there in front of me. câțiva dintre voi vor fi acolo înaintea mea. But when it comes time to watch and pray, Dar când vine vorba de a veghea și a ne ruga, when it comes time to be faithful in your private life, când vine vorba de a fi credincios în viața ta privată, you're nowhere to be found. tu nu ești găsit. We're happy to stand up, in the big moments. Suntem fericiți să fim acolo în momentele mari. But so often, Dar deseori, when we're needed the most, când noi avem nevoie de cel mai mult, we're like the disciples. We're either sleeping noi suntem ca discipli, ori dormim, or we're gone. ori suntem plecați. That's so often the way we as Christians can be. Așa este deseori felul în care noi creștini putem să fim. And so Jesus knows going into this, Iisus știe că va ajunge în acest lucru. all the disciples are going to leave him. Toți disciplii vor părăsi. He tells them the shepherd will be struck, El le spune că păstorul va fi bătut and the sheep are going to flee. și oile vor pleca. It's even somewhat tragic Chiar este și mai tragic when you consider what he says in John 16:32. atunci când consider ceea ce spune în Ioan 16:32. When he says the hour cometh and is now come, Spune că ora vine și a venit, that ye shall be scattered, că toți veți fi alungați. every man to his own, Toți la propriile lor locuri and shall leave me alone. și mă veți lăsa singur. Yet I am not alone, Dar iată, eu nu sunt singur, because my Father is with me. deoarece Tatăl meu este cu mine. So it sounds really comforting when you first read that. Sună foarte mângâietor când citești prima dată aceasta. That even though every person is going to leave him, Chiar dacă fiecare persoană îl va părăsi, he still has God the Father going to be there with el him. încă îl are pe Dumnezeu Tatăl care va fi cu el. Until you consider what has to happen on the cross. Până ce consider ceea ce trebuia să se întâmple pe cruce. Because God the Father Deoarece Dumnezeu Tatăl cannot look upon sin nu poate să se uite spre păcat, as he that knew no sin became sin for us. ca cel care nu a știut păcat a devenit păcat pentru noi. As the sin of all the world was placed upon Jesus' soul. În timp ce păcatul din toată lumea a fost pus pe sufletul lui Isus. And the Bible teaches darkness come upon the earth. Și Biblia ne învață că întunericul a venit asupra pământului. It says that Jesus cried out. Spune că Isus a strigat. And he said, my God, Și spune că a spus, Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, why hast thou forsaken de me? ce m-ai părăsit?
So think about that for a moment. Gândește despre aceasta pentru un moment. The closest thing he gives Cel mai apropiat lucru care ne dă to a word of comfort la o lume de mângâiere is that in his literally darkest hour, este că în mod literal, în cel mai întunecos timp al lui, the Father will be there even if everybody else leaves. Dumnezeu va fi acolo, Tatăl va fi acolo, chiar dacă toți vor pleca. But I believe Jesus knew this as well. Dar eu cred că Isus a știut aceasta de asemenea. That there would be a moment there on the cross Că va fi un moment acolo pe cruce, as sin was being poured out, în timp ce păcatul ar fi turnat, as he cried, "I thirst," and God poured the cup of his wrath on him. în timp ce el strigă, mi-e sete și Dumnezeu varsă cana cu furia sa asupra lui. Even the Father would have to turn his back for a moment. Căci chiar Tatăl trebuie să-și întoarcă spatele. As the Son experienced the full wrath of God. În timp ce Fiul își experimentează întreaga furie al Dumnezeu. And so what you wind up with is this. Cu ce sfârșește este when he committed himself atunci când el și-a decis aceasta în el însuși, to do the will of the Father, a decis ca să facă voia Tatălui, before the foundation of the world. înainte de temelia lumii. I mean, the Bible is clear that he's a lamb slain from before the foundation. Biblia este clară că el era un miel junghiat înainte de fundația lui. That God had always chose this. Că Dumnezeu întotdeauna a ales acesta să se întâmple. That if he created us, că dacă el ne-a creat, he knew we would fall in sin. El știu că noi vom cădea în păcat. His son would go to the cross. Fiul său va merge pe cruce. I mean, all of that is a tremendous act of service. Toate acestea este un serviciu of submitting yourself este de a te supune to the will and calls of someone else. Chemării și voii altcuiva. But when you consider that he also knew Dar când tu consideri că el de asemenea știu this tremendous task, că această treabă minunată, this work bigger than we could ever imagine, această lucrare atât de mare care noi nu putem să ne imaginăm, he'd have to go to it alone. el ar trebui să meargă singur. Now I understand his mother was at his feet, Eu am înțeleg că mama lui a fost la picioarele that lui. as he's on the cross, John shows up, În timp ce el era pe cruce, Ioan apare and some of the others, și alții. but that's not enough to really change what I'm saying. Dar aceasta nu este de ajuns într-adevăr să schimbe ceea ce eu spun. That in his darkest hours, Că în cele mai întunecoase ore a lui, those closest to him fled. cei mai apropiați de el au fugit. And even God the Father would have to turn his back Și to him. chiar Dumnezeu Tatăl a trebuit să-și întoarcă spatele spre el. And yet he set his face like a flint toward Jerusalem. Și iată și-a întors Like a stone. fața lui ca o piatră spre Ierusalim. He set his face straight forward that nothing could turn it or change it. El și-a îndreptat fața ca și cum nimeni nu poate să o schimbe sau să o întoarcă. And willingly went into all of this suffering, Și în mod voios a mers în toată această suferință, knowing he would have to do it alone știind că el trebuie să facă acestea singur for you and I, pentru tine și pentru mine, for the will of the Father, pentru voia Tatălui, because he was a sincere servant. din cauza că el era un servitor sincer. So I want to look at just a few things through this story Eu vreau să ne uităm la câteva lucruri din această poveste that will help us to understand maybe a little better about him, care ne va ajuta să înțelegem poate un pic mai mult, mai bine and despre hopefully bring some conviction to el. Și us. sper că ne aduce ceva convingere nouă. So verse 32 Versetul 32 says, "And they came to a place that was named Gethsemane, and he saith to his disciples, Sit ye here while I shall pray." Și a venit într-un loc al cărui nume era Ghesimane și le-a spus discipolilor săi, ședeți aici în timp ce mă voi ruga. And he taketh with him Peter and James and John, and began to be sore amazed and to be very heavy. Și a luat cu el pe Petru și pe Iacov și pe Ioan și a început să fie tulburat amarnic și foarte mâhnit. And saith unto them, My soul is exceeding sorrowful unto death, tarry ye here and watch. Și le-a spus, sufletul meu este foarte întristat, chiar de moarte, rămâneți aici și vegheați. And he went forward a little and fell on the ground and prayed that if it were possible, the hour might pass from him. Și s-a dus puțin mai înainte și a căzut la pământ și s-a rugat că dacă ar fi posibil timpul acesta să treacă de la el. Now, if you know this story from the other Gospels, Dacă știi aceste poveste din celelalte evanghelii, you know a little bit more detail about what's happening. știi un pic mai multe detalii despre ceea ce s-a întâmplat.
that he's taken his disciples to this place where he would often pray. El i-a luat pe discipolii lui la acest loc unde deseori se ruga. He leaves 9 of them, Lasă 9 dintre ei. or I guess probably about 8 at that point. Sau în acel moment probabil 8. Since Judas is a little busy right now. Deoarece Iuda este un pic ocupat. He takes the other 3 El ia pe ceilalți 3 and takes them a little bit further away from the group. și îi duce un pic mai departe de grup. And he asks them to watch and pray for a little while. Și le spune să vegheze și să roage pentru un timp. Now it says that while he's telling them Și this, spune că în timp ce le spune acestea, that they can see that he's troubled, că ei puteau să vadă că era tulburat, that he's burdened, că era împovărat, that his heart is breaking. că inima lui era înfrântă, se rupea. And so he says, you guys stay here. Și le spune, voi stați aici, I'm going to go even yet a little further mă voi duce un pic mai departe and pray. să mă rog. And so he leaves them. Îi lasă, He goes a little further. se duce un pic mai departe, He falls down. cade jos, And I believe he goes through și cred că trece prin what is the hardest moment in his ministry up to this point. prin cel mai greu moment din lucrarea sa până în acest moment. Because we know this story Deoarece noi știm această poveste, to know that as he begins to pray, că știm în timp ce el începe să se roage, he begins to sweat as it were drops of blood. el începe să transpere ca și cum ar fi fost picături de sânge. And I've discussed that before. Și am discutat despre aceasta înainte. That when a human body does that, Când un trup uman face acest lucru, it is because they have reached the absolute maximum limit este că a ajuns la limita maximă of what one is physically capable of enduring. despre ceea ce fizic poate să este capabil să îndure. It's not something that happens very Nu often. este ceva care se întâmplă foarte des. One of the only times I know of it Unul happening dintre singurele lucruri care știu, eu știu, dăți care știu că se întâmplă, is if you were to, for example, este ca exemplu dacă tu see one of these professional weightlifters, vezi pe acești profesioniști care ridică greutăți, that when they have reached the absolute limit of their ability, atunci când ajunge la abilitatea lor, la limita lor, and they have the maximum of burden that they can put above them, și au o povară maximă, o greutate maximă care ei o pun asupra lor, they begin to sweat as it were blood. ei atunci începe să transpire ca și cum ar fi fost sânge. Now, there's a nice scientific explanation for that. Este științific, este o explicație frumoasă pentru aceasta. But the only thing that really matters Dar singurul lucru care într-adevăr contează is to understand it is a display este că să înțelegem că este un display of the fact that if you had to bear one more thing, despre faptul că dacă tu ar trebui să porți încă un lucru, your body would break. trupul tău s-ar fi rupt. Now, before this, Ar fi fost înfrânt. Înainte de aceasta, I would have said his hardest moment eu aș spune că cel mai greu moment may have been fasting in the wilderness for the 40 days, probabil ar fi fost să țină post, să postească în pustie pentru 40 de zile. and then immediately entering into the temptation from the devil, Și apoi imediat a intrat în ispitire de la diavol. just because it does seem to be a harder moment, Deoarece se pare că este un moment mai greu, more so the fasting. mai mult decât postirea. But at this point, Dar în acest moment, when it talks about him being heavy in his heart, când vorbește că el era îngreunat în inima lui, whatever burden he's talking to God about despre orice ce povară care vorbește lui Dumnezeu, is so heavy that his body is about to break under the weight of it. este atât de grea că trupul lui era să fie înfrânt de greutatea ei. And all he's asked of his followers Și tot ce cere de la urmașii lui is be there for me. este să fie acolo pentru el. Watch and pray for a few minutes Vegheați și rugați-vă pentru câteva minute, while I go talk with the în Father. timp ce eu mă duc să vorbesc cu Tatăl. And here he is carrying the weight of the world on him. Aici este el purtând greutatea lumii peste el, I asupra mean, lui. the cup he's asking the Father to let it pass from him. Paharul care îl cere de la Tatăl ca să-l îndepărteze de That cup of God's wrath, acel pahar de furie al lui Dumnezeu. if you study it through the Dacă Bible, tu studiezi în toată Biblia, is the sin of all the world being poured upon his soul. este păcatul întregii lumi care este turnat asupra sufletului lui. It's not death that's troubling him so Nu este much. moartea care îl îngrijora pe el atât de mult. And I don't think it's so much that he's going to be alone. Și nu cred că nici nu era faptul că el ar fi rămas He's singur. prepared for all of El that. era pregătit pentru toate acestea.
But it's the weight Dar era greutatea that begins to bear down on him. care a început să îl pună jos asupra lui. Of realizing what it really means. Realizând ceea ce înseamnă într-adevăr That he that knew no sin că cel care nu a știut păcat would be made sin for ar us. fi făcut păcat pentru noi. You know, the one who never felt the burden that sin brings in our life. Cel care niciodată nu a simțit povara care păcatul ne aduce în viața noastră. You know, the heartache and the pain that it brings to us. Durerea și durerea de inimă care ne aduce. You know, the death and suffering. Moartea și suferința. All the conviction and trouble that sin brings to you. Toată convingerea și problemele care ți le aduce păcatul. He never felt that. El niciodată nu a simțit aceasta. But he's getting ready to feel that for the entire world. Dar el se pregătește să simte aceasta pentru întreaga lume. Throughout all of time. Prin tot timpul. I mean, every sin that ever has been or ever will be committed. Fiecare păcat care a fost sau care va fi comis. And that cup is going to be poured on him. Acel pahar va fi turnat asupra lui. Until the wrath of God is satisfied. Până ce furia lui Dumnezeu este satisfăcută. It's the heaviest burden Este cea mai grea povară he could possibly bear. care el ar fi putut să o poarte. And it's so much that the Father sends an angel to minister unto him. A fost atât de mult că Tatăl a trimis un înger ca să-i slujească. I would dare say Eu pot să spun that if he were not God, că dacă nu era Dumnezeu, this weight would have already killed him. aceste greutăți deja l-ar fi omorât. I think a man could not have bore what he was going through if he was man alone. Un om nu ar fi putut să poarte ceea ce a fost asupra lui, că era doar un om. But when you see this, Dacă vezi aceasta, and you begin to look at this story, și începi să te uiți la poveste, there is an added layer of tragedy. Este un nivel adăugat de tragedie. Because you know what's happening. Deoarece tu știi ce se întâmplă. You know that as he's over here praying from the depths of his heart, Tu știi în timp ce era aici rugându-se din adâncul inimii sale, that his three closest friends on the earth, cei mai apropiat prieteni al lui, cei trei de pe fața pământului, those three disciples that he always set aside from the rest, acei care erau puși deja întotdeauna deoparte din ceilalți, you know, the one that's actually going to be the first of the disciples to die, unul care va fi primul dintre discepoli, assuming we're not counting Judas in this, asumând că nu îl socotim pe Iuda, the one who would be the last of them, cel care va fi ultimul, and the one who would actually be the pastor in many ways of the church. și cel care va fi multe păstorul bisericii. You know, Peter, James, and John. Petru, Iacov și Ioan. James being the one who gets killed very early in the book of Acts. Iacov este cel care a fost omorât de vreme în cartea lui Faptele Apostolilor. John being the only one to live to an old age. Ioan a fost cel singurul care a trăit până la and Peter stepping up to be the leader. Bătrână și Petru era conducător. So God had very special plans for them. Dumnezeu a avut planuri speciale pentru ei. But you also see that they are very close to him. Dar tu de asemenea vezi că ei erau foarte apropiați cu el. I mean, he spends, and what we can read, din ceea ce noi putem să citim, he spends more time with them than any of the rest. El petrece mai mult timp cu ei decât cu ceilalți. He spends more time with Peter than even the other two of them. El petrece mai mult timp cu Petru decât cu ceilalți. But we know he was so close to John. Dar noi știm că el era atât de apropiat cu Ioan. That at one point John lays his head on his chest as they're sitting there talking. Că la un moment dat Ioan își pune își apleacă capul pe pieptul lui în timp ce stăteau acolo și vorbeau. And the three people Și ceilalți trei oameni that you would think if anybody's going to be there in this time of need. Acei trei oameni care ai fi crezut că ei ar fi fost acolo când era nevoie. Well, you know the story. Voi știți povestea. They're over there sleeping. Sunt acolo adormiți. They think, you know, it's time when he needs them the most. Era timpul când el avea nevoie cel mai mult de ei. And they're sleeping. Și iată dorm. It's time when his heart is truly breaking. Era timpul când într-adevăr era înfrânt. And they're sleeping. Și iată, ei dormeau. Now we know when you get down to verse 50. Știm când ajungem la versetul 15. That they all actually do abandon him. Că toți l-au abandonat de fapt.
But to me, the more tragic part of this Dar pentru mine cea mai tragică parte din is not that moment. nu este cel moment. You know, when they get attacked and everybody runs away. Atunci când el este atacat și toți pleacă. The most tragic moment in this story Cel mai tragic moment în această poveste is what we're reading here. este ceea ce citim aici. I mean, concerning him being alone. În legătură cu el fiind singur. It's when every time he comes back to those who are supposed to be praying with him. Este fiecare dată când el ar fi s-a întors la acești care trebuia să fie în rugăciune cu el. Those who are supposed to be serving with him. Cei care trebuia să slujească cu el. They're sleeping. Ei dormeau. So let's read verse 37-38. Să citim versetul And he cometh and findeth them sleeping, and saith unto Peter, Simon, sleepest thou? Couldest thou not watch 1 hour? Versetul 37 și 38 și a venit și i-a găsit dormind și a spus lui Petru, Simone, dormi, nu ai putut veghea o oră? Watch ye and pray, lest ye enter into temptation. The spirit truly is ready, but the flesh is weak. Vegheați și rugați-vă ca nu cumva să intrați în ispită. Într-adevăr, Duhul este plin de zel, dar carnea fără putere. You think about that statement. Gândește despre aceasta ce a fost spus. If there's one thing that should convict you when you're sitting in a church service, dacă este un lucru care ar trebui să te convingă atunci când stai într-un serviciu de biserică and you're having a hard time paying attention, și tu ai un timp greu de a da atenția, it's that statement. este aceasta ce a fost spus. Can you not watch 1 hour? Nu puteți să vegheați o oră? Can't you stick with me for an hour is what he's Nu asking? puteți să stați cu mine pentru o oră? Aceasta este ce l-a întrebat. Let me just pause on that for a moment. Lasă-mă să pun o pauză în aceasta pentru un moment. You know, as someone who's been preaching for over 15 years at this point, Fiind unul care am predicat pentru un timp mai mult de 15 ani. I've gotten used to watching people's faces as I'm doing so. Sunt obișnuit să privesc fețele oamenilor în timp ce predic. Not just when I'm preaching, but I see when other people are as well. Nu doar când predic, dar văd și pe alți oameni. Before anybody decides that I'm just a boring preacher and everybody else is okay. Înainte ca cineva să spună că sunt un predicator plictisitor. But what I often see Dar ce deseori văd is you got people playing on phones. Este că ai oameni care se joacă pe telefoane. You got people talking. Ai oameni care vorbesc. Passing notes. Care dau notițe unul la altul. Sitting there looking like they're struggling with all their strength. Stând acolo care arată că se luptă, să războiesc cu toate lucrurile, toată tăria lor. To not fall asleep. Ca să nu doarmă. You've got people who are sitting there that look like they haven't heard a word I've said the whole time. Sunt oameni care stau acolo care arată că nu au auzit un cuvânt din tot ce am spus. If I was going by some people's faces, dacă aș fi mers după fețele oamenilor, I would assume that they're just trying their best to survive the hour. Aș asuma că ei își dau cel mai bun, încearcă cel mai tare ca să supraviețuiască în această oră. That's why I understand. De aceea înțeleg. When God warned the Old Testament prophet, atunci când Dumnezeu l-a avertizat pe profetul din Vechiul Testament, He said, "Don't be afraid of their faces before you." spune să nu vă fie frică de fețele lor înaintea voastră. You'd be surprised. Ai fi surprins. There's some things you preach. Sunt câteva lucruri care atunci când predici, that people stare at you with anger while you're doing că it. oamenii te privesc cu furie în timp ce predici. Because it's their personal problem. Din cauza că este problema lor personală. But as you're there just trying to give God's message, În timp ce ești acolo și încerci să dai mesajul lui Dumnezeu, I understand înțeleg. that some people just can't watch for 1 hour, it seems. Unii oameni nu poate să vegheze pentru o oră. But just think about that statement. Dar gândește despre aceasta ce a fost spus. When you come to church, Când vii la biserică, I assume that you come here for God. Eu cred că vii pentru Dumnezeu. It's certainly not for me. Siguranță nu este pentru mine. If it is, then your level of what you consider entertainment is pretty low. Dacă vii pentru mine, nivelul tău, ceea ce tu crezi că este distracție, este foarte jos. But as you come here, Dar în timp ce vii aici, I assume that you come here to worship God. eu cred că vii aici să te închini lui Dumnezeu. So let me ask a question. Lasă-mă să te întreb o întrebare. For 1 hour. Pentru o oră. Now I know the service is more than that, but I only preach an hour or less. Eu știu că serviciul este mai lung decât atât, dar predic doar pentru o oră sau mai puțin. So for 1 hour, Pentru o oră,
Can you not put away the burdens? Nu poți să pui poverile deoparte? You know, can you not put away all the things that are distracting Nu you? poți să pui deoparte toate lucrurile care te strage atenția. Now, I understand that things are heavy on your heart. Eu înțeleg că lucrurile sunt grele pe inima ta. Jesus understood they were tired. Iisus a înțeles că ei erau obosiți. He said, I know the spirit's willing, but the flesh is weak. El a spus că eu știu că Duhul este voios, dar carnea, trupul este slab. He knew what the problem was. El știa care era problema. But he said, you need to get past that. Spune, dar voi trebuie să treceți peste aceasta. Because otherwise you're allowing yourself to be put in a place of temptation. Că dacă nu voi permiteți să fiți puși într-un loc de ispitire. You may think it's not a big deal to play on a phone in Voi church. credeți că nu este o treabă mare să vă jucați pe telefoane în timp ce sunteți la biserică. But it is. Dar este. Because you come here to worship God. Că vii să te închinui Dumnezeu. And you can't watch for 1 hour. Și nu puteți să vegheați pentru o oră. You may not think it's a big deal to sit and talk. Nu credeți că este o treabă mare să stați și să vorbiți. Now, a lot of these things distract other people. Multe din aceste lucruri care le faceți trage atenția altora. But even for you it is. Dar chiar și pentru tine este. Now, I'm sticking with the phone a little bit because it's easy to show my point. Eu vorbesc despre telefoane un pic, deoarece este ușor să-mi arată ceea ce vreau să spun. Just because you have the Bible on it Doar din cauza că ai Biblia pe doesn't telefon, make it a Bible. nu face o Biblie pe telefon. It is a phone. Este un telefon. It can do a million other things. Poate să facă o grămadă de alte lucruri. If you showed your phone to somebody Dacă tu îi arăți telefonul tău cuiva who lived even, let's say, 30 years ago, care a trăit acum 30 de ani în urmă, they would probably think it's witchcraft. probabil ei ar fi crezut că este un lucru diavolesc. Because at this point, about the only thing it can't do Că până în acest moment, singurul lucru care telefonul nu poate să-l facă is for you to hold on to it and you fly with it. este ca tu să-l ridici în sus și să zbori cu el. And I'm sure soon enough they'll have that. Și sunt sigur că curând ei vor aduce și aceasta. And when they do, Eli, Eddie, and Yanuts will have the first Și one. când vor aduce Eli, Edi sau Ionuț vor avea primul telefon. But the thing is this. Dar ce este? You have a Bible. Ai Biblia. That Bible is not going to distract you while you're being preached to. Acea Biblie nu-ți va atrage, îți va lua atenția în timp ce îți este I've only met one person in my life Am întâlnit o persoană în viața who mea somehow can make the Bible a distraction while they're preaching. care cumva poate să facă Biblia lor Or while they're listening to preach. ca să le ia atenția în timp ce ascultă la predică. And I won't get into who that is because there's a chance they might listen to the message. Și nu voi spune cine este din cauza că este o șansă că ei să asculte la mesaj. But for the rest of you, it's not going to be a problem to have your Bible there in your lap. Dar pentru restul dintre voi nu va fi o problemă ca să le aveți pe brațele voastre. I have never met one person Nu am întâlnit nicio persoană who reads their Bible from their phone care își citește Bibliile lor din telefon, In church. pe telefon, în biserică, who doesn't get distracted. care nu le este atras atenția. Because they're on AliExpress when I'm not giving them a verse to read. Deoarece când le dau un verset să citească, sunt pe AliExpress, They're playing some game. se joacă jocuri, Or they're looking to see what a Leviathan looks like on Google. That's probably a little too personal. I might offend somebody with that. Acesta poate este un pic mai personal. But the point of this Dar ceea ce vreau să spun is that if you're using your phone as a Bible, este dacă îți folosești telefonul ca Biblie, you don't have to worry if you're going to fall into temptation. tu nu trebuie să te îngrijorezi dacă vei cădea. You are going to. Tu vei fi ispitit. It's not if. Nu este da. You don't need to worry about that. Nu trebuie să te îngrijorezi. It's going to happen. Se va întâmpla. Maybe one service you'll make it. Poate un serviciu tu vei trece. But the next one you're going to be seeing if you can drive the truck across the country or not. Dar următorul lucru este că vei vedea dacă poți să conduci un camion. But there's not just distractions like that. Dar știi că nu sunt doar lucruri care îți trage atenția ca acestea. A lot of you, your problem Mulți dintre voi, problemele voastre is your problems. sunt problemele voastre. That you didn't leave them at the door when you come Este in. că nu le-ai lăsat la ușă atunci când ai venit aici. So instead of preparing your heart to come and worship În God, loc să-ți pregătești inima să vii să te închinui lui Dumnezeu, you come here with a million things on your mind. tu vii aici cu o grămadă de lucruri în mintea ta. And so you come here
Și vii aici. And of course you want to get helped. Și cu siguranță vrei să fii ajutat. That's part of what we try to do. Este parte din ceea ce încercăm să facem. But there is so much going on in your mind Dar sunt atât de multe care trec prin mintea ta, that it's become a hindrance care devine ceva care te oprește. to your ability to get help. Spre abilitatea de a primi ajutor. And maybe it's not just in your mind, maybe there's a war in your Și heart. poate nu este doar în mintea ta, este de asemenea și în inima ta. You know, maybe you're just burdened. Poate ești doar împovărat. It's not that you're thinking about it, it's just too heavy. Nu este că doar te gândești despre aceasta, dar este prea greu pentru tine. But my point is Dar this. ce vreau să spun este, When you come to church, atunci când vii la biserică, to the best of your ability, din cea mai bună abilitate ta, we need to remember we're here for God. noi trebuie să ne aducem aminte că suntem aici pentru Dumnezeu. So if you're tired, smack yourself a few times and wake up. Dacă ești obosit, dă-ți palme de câteva ori și te trezești. If you're not strong enough to do it, ask the person beside of you. They'll gladly do Că it. nu ești de ajuns de puternic să faci. Don't do it unless they ask them. Spune persoanei de lângă tine să-ți facă. If you're heavy with the burdens, Dacă ești împovărat ești îngreunat cu poveri, my recommendation is this. recomandarea mea este Pray to God, ask Him for some help, roagă-te lui Dumnezeu și cere ajutor. and do your best to leave Him aside for a little Și while. dă-ți ce mai bun ca să lași ce este deoparte. If it's the phone's the problem, Dacă telefonul e turn it problema, off, stick it in your pocket, forget it's there. strânge-l, pune-l în buzunar și uită că este That's acolo. the easiest one of all to fix. Aceasta este cel mai ușor ca să le repari. You know, whatever the thing is Orice ce este problema. that's keeping you from watching 1 hour, Ca să te țin pe tine de a veghea pentru o oră, put it aside. pune deoparte. You know, strengthen yourself. Întărește-te. You know, if you're like some people and sleep is always the problem, Dacă ești ca unii oameni și problema este întotdeauna somnul, then drink you a coffee and a Red Bull before church. bea un Red Bull și o cafea înainte de I don't biserică. normally promote Red Bull, but if that's what it takes, do it. Nu promovez în mod normal Red Bull, dacă aceasta este ce trebuie, fă. Go run around the block once or twice, it'll get your heart rate up, you'll be okay. Mergi și fugi în jurul blocului de câteva ori și îți va face inima să And that one won't likely give you heart trouble și someday. aceasta nu-ți va da probleme de inimă la un moment, într-o zi. But there are plenty of things. Dar sunt multe lucruri. The problem is we, like the disciples, Problema este că noi suntem ca discipuli. realize something. Realizăm ceva. Jesus normally went to this place to pray. Iisus în mod normal ar fi mers la acest loc. It's not the first time he went to Nu Gethsemane, era right? prima dată când a mers în Ghesimani să se This is roage. just another normal day for them. Aceasta era doar încă o zi normală. pentru It's ei. not a big deal. Nu era ceva It's not mare. sacred to them in any way. Nu era sacru pentru ei. Even when seeing the heaviness of his heart, Chiar atunci când aveți greutatea inimii lui, they're not moved by that. ei nu sunt mișcați de aceasta. Because he always goes there and prays. El întotdeauna merge acolo și se roagă. Yeah, this is just normal stuff. Este lucru normal. That's one of the dangers you have with church. Aceasta este unul dintre pericolele care le ai cu biserica. I go here all the time. Eu merg aici tot timpul. And so you forget that today Și uiți că is astăzi a day that you set aside to worship God. este ziua care tu ai pus-o deoparte să te închini lui Dumnezeu. And that's serious. Și aceasta este serios. That's not a small thing. Nu este un lucru mic. That's not to be taken Nu lightly. este să le iei în mod ușuratic. You know, that's not the kind of thing where you should just get dressed real quick and show up. Acesta nu este acel lucru care te duci să te îmbraci foarte repede și apare acolo. You should have been praying. Ar trebui să te rogi, You should have been preparing yourself. ar trebui să te pregătești. You know, they should have been taking a nap or something. Ei nu ar trebui să iau un pic de somn sau ceva. But instead, Dar în loc de aceasta, they show up ei apar and their flesh is weak. și carnea lor este They're slabă, tired. sunt obosiți. They fall asleep. Ei adorm. So it is a very tragic thing Este un lucru foarte tragic. when we look at our Savior Atunci când ne uităm la Salvatorul and we're considering what He did for us, și considerăm ceea ce El a făcut pentru noi. when we see that those closest to Him couldn't watch for 1 Și hour. când vedem că cei mai apropiați de El nu au putut să vegheze pentru o oră. But we're no better. Dar noi nu suntem mai buni If decât ei. anything, we're worse Dacă nu altceva, noi suntem și mai răi. because we have the testimony of this story. Deoarece noi avem această mărturie And yet every Sunday just becomes a ritual to us. We și show up, iată, fiecare duminică devine un ritual. we do a few things, and then we go home. Apărem, facem câteva lucruri și apoi plecăm acasă. But we don't really commit our hearts to what we're singing. Dar nu ne comitem inima noastră la ceea ce cântăm. In fact, I'll say most Christians are bigger liars than they ever realize. Dar că
nu voi spune că majoritatea creștinilor sunt cei mai mari mincinoși decât ei realizează. Because we sing, you know, oh how I love Jesus. Din cauza că noi cântăm, oh, cât de mult îl iubesc pe Iisus. But we don't love him as much as we say we do. Dar noi nu îl iubim atât de mult cât spunem că facem. Yeah, we sing plenty of songs. Noi cântăm multe dintre cântări. You know, I always like the one Sweet Hour of Prayer. Întotdeauna îmi place această cântare, timp dulce de evlavie. Now, I'm not going to accuse you of being a liar if you sing that. Nu te voi acuza că ești mincinos. Because you don't pray for an hour. Din cauza că nu te rogi pentru o oră. That's not the point of the song. Acesta nu este ceea ce cântarea vrea să spună. The reason why I say most of us are liar when we sing that Motivul de ce spun că majoritatea dintre noi suntem mincinoși când cântăm is acesta because we're not longing for that hour when we sit down and we pray with God. este că noi nu căutăm acea oră când stăm și să ne rugăm cu Dumnezeu. Most of us don't even have a time set aside that this is God's, I'm going to sit down and talk with Him. Mulți nu avem un timp pus deoparte, acesta este Dumnezeu și voi merge. Because that stuff is just not serious to you. Deoarece aceste lucruri nu sunt serioase pentru tine. But your heart needs to be committed to this. Dar inima ta trebuie să fie să comită acest lucru. I mean, I can tell you from my own personal Pot să experience. spun aceasta din propria mea. At the church I got saved in, Dacă biserica în care am fost salvat, I used to sit on the front row, în biserica în care am fost salvat, obișnuiam să stau pe prima bancă. and somewhere around the time the preacher started preaching, Și în timp ce predicatorul ar fi început să predice, it's like the weight of the world suddenly fell on my eyelids. era ca și cum greutatea lumii cumva ar fi stat pe ploapele mele. So I know that happens. Eu știu că aceasta se întâmplă. For me, it started happening on a regular basis. Pentru mine începea să se întâmple de obicei. And I began to realize Și something. am început să realizez ceva. It wasn't him, Nu era el, it was me. eram eu. That I wasn't taking God's house Că seriously. eu nu luam casa lui Dumnezeu în mod serios. You know, I wasn't singing from my Eu heart. nu cântam din inima mea. I wasn't showing up hungry, wanting to hear what the preacher had to Nu say. apăream înfometat și pregătit să aud ceea ce predicatorul. And I couldn't use the excuse that I worked all night, Și am fi putut să folosesc această scuză. Am lucrat because I was a teenager who still slept all și day. nu am putut să folosesc această scuză din cauza că eram un tânăr și care dormeam toată ziua. The problem for me Problema pentru mine was that I showed up and treated it like it was just another day. era că apăream și o tratam ca și cum era doar încă o zi. Like I just needed to survive the hour. Ca și cum ar trebui să supraviețuiesc această oră. So if this morning, if you're actually tired, În această dimineață, dacă ești de fapt let me give you a quick tip. obosit, lasă-mă să-ți dau ceva foarte rapid. Bring you an ink pen, a notepad, take notes. Aduți un carnețel, un pix și ia notițe. It will help you. Și te va ajuta. It'll keep your brain working, and so you'll be less likely to be actually tired. Îți va ține creierul în funcțiune și vei fi mai puțin obosit. If you're not tired because you didn't get enough sleep, Dacă nu ești obosit din cauza că nu ai avut de ajuns somn, then it's more likely a heart problem. atunci este mai mult o problemă de inimă. That we showed up for church, but we didn't show up hungry. Că noi am apărut la biserică, dar nu am apărut înfometați. We come here, but we didn't come, anticipating to hear from God. Am venit aici, dar nu am venit cu această așteptare de a asculta de la Dumnezeu. So while God understands your tiredness, În timp ce Dumnezeu înțelege oboseala ta, while God understands that you just like to use the phone, în timp ce Dumnezeu înțelege că ți-ți place să folosești telefonul, while God understands that maybe you feel like you need to pass a note to somebody, poate în timp ce înțelege Dumnezeu că poate ai nevoie să dai o notiță altcuiva. He says, put the things away so that you don't enter into temptation. Pune lucrurile deoparte ca să nu intri în ispită. So then moving down to verse 39 and 40. Apoi merge la versetul 39 și 40. And again he went away and prayed and spake the same words. Și din nou s-a dus deoparte și s-a rugat și a spus aceleași cuvinte. And when he returned, he found them asleep again, for their eyelids were heavy. Neither wist they what to answer him. Și când s-a întors, i-a găsit din nou adormiți, fiindcă ochii erau îngreunați și nu știa ce să-i răspundă. So he goes after he said something. După ce el a spus ceva, He prays some more. merge și se roagă. He comes Mai back, mult vine înapoi and yet again they're sleepy. și iată, sunt adormiți. And the problem Problema
the Bible says is because their eyelids were heavy. Biblia spune că ochii lor le erau îngreunați. You know, they were more concerned with what the flesh wanted. Erau mai îngrijorați cu ceea ce carnea dorea. Or needed. Sau avea nevoie. Than with the spiritual things. Sau decât cu lucrurile spirituale. They can sleep anytime. Ei puteau să doarmă. You go home and take a nap if you want to. Tu poți să mergi acasă și să iei un pui de somn dacă vrei. But this was an important moment. Dar acesta era un moment important. In a few minutes, Jesus is getting ready to be taken to be crucified. În câteva minute Iisus se pregătește să fie va fi luat și să fie crucificat. And all he's asked și tot ce a cerut is for 1 hour, watch and pray with me. Era pentru o oră, vegheați și rugați-vă. But because they were tired, dar din cauza că erau obosiți, something that could have been dealt with any other time. Ceva care putea să aibă de a face cu această noapte. Something that we don't let bother us when it comes time to go to work. Ceva care noi nu lăsăm aceasta să ne deranjeze atunci când vine timpul de a merge la muncă. The kind of thing that doesn't stop us when it's time to go play. Lucrul este acela care nu ne oprește atunci când vrem să mergem să ne jucăm. It's a big enough thing to them now. Este un lucru de ajuns de mare pentru ei acum. That when they should be there with him. Atunci când trebuia să fie acolo cu el. They leave him alone. Ei îl părăsesc. And again, we are no better. Și iată că noi nu suntem mai buni. I don't feel so good today. Nu mă simt atât de bine astăzi. I guarantee you wouldn't miss work. Eu îți garantez că nu ai fi lipsit de la muncă. If you only felt as bad as what you're talking about. Dacă te-ai fi simțit atât de rău despre ceea ce vorbește acum. Now I know the government here. Eu știu că guvernul aici almost begs you to miss work if your stomach growls. Aproape îți cere ca să lipsești de la muncă doar dacă îți chioreie stomacul. But most of you wouldn't miss work. Dar mulți dintre voi nu ați lipsit de la muncă. For the excuses we miss church for. Pentru scuzele care noi lipsim de la biserică. You know, we wouldn't skip going to school. Most of you probably would. Nu am fi lipsit de la școală, poate majoritatea dintre voi ați lipsit. But you wouldn't let your child get out of Dar school. nu ai fi lăsat copilul tău să lipsească de la școală. You know, you wouldn't skip going for some family event. Nu ai lipsit să mergi la un eveniment de familie. For most of the excuses that keep you from serving God. Pentru majoritatea din scuzele care tu le dai ca să te ții departe de Dumnezeu. I guarantee none of you wake up on Monday. Eu îți garantez că nimeni nu se trezește dimineața luni. And say, you know, it's raining today. Și spui, oh, plouă astăzi. I don't feel like going to work. Nu mă simt că vreau să mă duc la muncă. I'm going to stay home. Voi sta acasă. You know, nobody gets up and says, it's too cold. Nimeni nu se trezește și spune, este prea frig. You know, you don't wake up and say, man, it's beautiful outside. Voi nu vă treziți și spuneți, oh, e frumos afară. I think I'm going to go to the park with my family instead of going to work today. Cred că voi merge în parc cu familia în loc să mă duc la muncă astăzi. But many people do that for church. Dar mulți fac pentru aceasta când e vorba de biserică. You know, many people say, it's too dark, I can't go. It's too cold, I can't go. Este prea întuneric, este prea frig, nu pot să merg. It's too sunny, I can't go. Este prea mult soare, însorit, nu pot să merg. Este prea cald. Oh, it's raining. Plouă. It's windy. Pick a Este weather condition and somebody uses it. Să alegi vreo condiție de vreme și cineva o folosește. But you would never miss work for that. Dar niciodată nu ai lipsit de la muncă pentru aceasta. So what does it show you? Ce ți arată? Which one are you taking more seriously, God or your paycheck? Pe care le iei mai serios pe Dumnezeu sau salariul tău? Let me make it a little more personal. Lasă-mă să fiu și mai personal. Which one is your God? Care este Dumnezeul tău? Jehovah God? Dumnezeul the God of the Bible? Dumnezeul Bibliei? Or your belly? Sau pântecele tău? Are you more concerned with meeting the physical needs? Ești mai îngrijorat de a avea grijă de lucrurile fizice? Now don't take this as an attack. Să nu iei aceasta ca un atac. Because I know people do get sick. Din cauza că știu că oamenii se îmbolnăvesc. I mean, there's some people in our church who've actually had some real sickness lately. Sunt câțiva oameni din biserica noastră care au fost de fapt foarte bolnavi. You're sick enough you miss work, I start to believe you. Dacă ești neajuns de bolnav să lipsești de la muncă, încerc să te cred. But my point of this Dar ceea ce vreau să spun is I'm not poking any individual person right este now. că nu vă gândesc pe nimeni în mod individual. In fact, if you think I'm talking about you, I probably wasn't even thinking about you when I Dacă said it. crezi de fapt că vorbesc pe tine, probabil nici nu m-am gândit despre tine în acest moment. If you think I'm talking about you, it probably means the Holy Spirit was talking about you. Dacă crezi că vorbesc despre tine, probabil este Duhul Sfânt care vorbește despre tine. But Dar there is a truth to this. este un adevăr.
When we start deciding whether something is more important, când noi începem să decidem dacă ceva este mai important, certain if I'm going to do this or serve dacă God, vrea să facă aceasta să slujesc pe Dumnezeu, it should never even be a question. nu ar trebui să fie niciodată vreo întrebare. God should have the highest priority. Dumnezeu ar trebui să aibă cea mai înaltă prioritate. But for many of us, Dar pentru mulți dintre noi, like the disciples, ca discipoli, church will be there next Sunday. biserica va fi acolo duminica viitoare. Jesus will go to Gethsemane and pray another time. Iisus ar fi mers la Ghesimane să se roage în alt timp. Next time I'll feel like praying more with him. O dată viitoare mă voi simți că vreau să mă rog mai mult cu el. But for some reason he decided to go late at night this time and I'm tired. Dar pentru orice motiv el a decis să meargă târziu în această seară și sunt obosit. But you know something, there wasn't another time. Dar știi ceva? Nu mai era un alt timp. This was the time to watch and pray. Acesta era timpul să vegheze și să roage. I can tell you so many times, Eu pot să spun că de atât de multe ori, the time that you're not here timpul când nu ești aici, is the most important time for you to have been here. ar fi cel mai important, este cel mai important timp ca tu să fii fost aici. The message you needed the most was one preached that time. Mesajul care aveai nevoie cel mai mult era predicat atunci. The song that would have helped you Cântarea care te-ar fi ajutat was sung that day. era cântată în acea zi. Somebody was here that would have encouraged you. Cineva ar fi fost aici care te-ar fi încurajat. But, our eyelids were a little heavy. Dar ochii noștri sunt un pic îngreunați. So we couldn't watch and pray. Și noi nu putem să veghem și să ne rugăm. Now, we move on from that Ne ducem mai departe de la to aceasta. see in verse 41 that finally it was too late. Să vedem în 41, versetul 41, că în fine era prea târziu. It says, "And he cometh the third time and saith unto them, Sleep on now, and take your rest. It is enough, the hour is come. Behold, the Son of Man is betrayed into the hands of sinners." Și a venit a treia oară și le-a spus, dormiți de acum și odihniți-vă, este destul. A sosit timpul, iată, Fiul omului este trădat în mâinile păcătoșilor. There's plenty of ways you can reach the point that it's too late. Sunt multe feluri care tu poți să ajungi, căi care tu ajungi la punctul în care este prea târziu. You can decide that, one day I'm going to teach my children right. Tu poți să decizi că într-o zi voi învăța copiii mei în mod corect. And one day it's too late. Și într-o zi, acea zi va fi prea târziu. You can have something where you need God's help. Tu poți să ai ceva unde ai nevoie de ajutorul Dumnezeu. And one day it's too late. Și într-o zi este prea târziu. For the disciples, Pentru discipoli it's simply this. este simplu aceasta. I feel like that they felt this was just another prayer time for Jesus. Mă simt că ei s-ar fi simțit că acesta este un alt timp pentru rugăciune. He'll do this again another day. El o face aceasta într-o altă zi. But this was the last chance. Dar aceasta era ultima șansă. This was the time he needed them the most. Acesta era timpul în care el a avut nevoie cel mai mult de ei. And they were not there for him. Și ei nu erau acolo pentru el. Now what we can learn from Ce Jesus in putem să this învățăm de la Isus în aceasta? is that even knowing that, Este chiar știind aceasta, knowing the fullness of what that would știind cost, în plinătate tot ce ar fi costat, knowing that he's about to be betrayed, știind că el este gata să fie trădat. he decided that serving the Father was worth more than any of that. El a decis că slujind pe Dumnezeu Tatăl este mai valoros decât That he would do the will of God the Father, că el va face voia lui Dumnezeu even if he Tatăl, had to do it alone. chiar dacă trebuia să facă singur. Now, you know the story what happens next. Tu știi povestea ce se întâmplă următor. As he's betrayed by his follower, În timp ce este trădat de urmașii lui, Judas comes, Iuda vine, he kisses him on the cheek, îl sărută pe obraz and he's betrayed by someone who should have been close to him. și este trădat de cineva care trebuia să fie apropiat de el. Now, this is no surprise to Jesus. Aceasta nu este nicio surpriză pentru Isus. He's already said it's going to happen. El deja a spus că se va întâmpla. But for you and I, there is still a lesson there. Dar pentru tine și mine este încă o lecție aici. That even if people you were once depending on, Că chiar dacă oamenii care odată care tu depinzi de ei, stab you in the back, chiar dacă ei te gândesc în you spate, still have to serve God. tu încă trebuie să slujești pe Dumnezeu. If everybody forsakes you, Dacă toți te părăsesc, you still need to serve tu God. încă trebuie să slujești pe Dumnezeu. If others who you once thought were your friends, Dacă alții care ai crezut odată că sunt prietenii tăi, that while they're kissing you on the cheek, în timp ce ei te sărută pe obraz, are putting the knife in your back, îți pune un cuțit în spate, we still have to serve God. noi încă trebuie să slujim pe Dumnezeu. If you truly love Him, Dacă tu într-adevăr îl iubești, your service is not about who else is there. serviciul tău nu este despre cine este acolo, It's about Him. este despre El.
That's one of the things that has always amazed me. Acesta este unul dintre lucruri care totdeauna m-au uimit. There was about this time last year. În același timp, anul trecut, I had a Sunday am avut o duminică where we had some people move away. Unde am avut câțiva oameni care s-au mutat. Some people were on vacation. Alții erau în vacanță. Some people were sick. Alții erau bolnavi. And after going through a season where the church was growing and things were going great, și după ce am trecut într-un sezon care biserica creștea și tot era we were getting ready to have a low Sunday, and I knew it. Ne pregăteam să avem o duminică foarte mică și știam. And so I sent out text Am trimis mesaje encouraging people to be in church that next Sunday. Încurajând oamenii să fie la biserică în acea duminică. And I pointed out the fact that there was going to be some people who couldn't be there. Și am adus aceasta în discuție că vor fi câțiva oameni care nu pot să fie acolo. And you know what some of the people I texted decided? Și știi ce au decis unii oameni care i-am textat? Oh, you mean other people aren't coming? Vrei să spui că alții nu vin? The church is not going to be full? Biserica nu va fi plină? Oh, then I'll stay home too. Atunci voi sta și eu acasă. Some of you even actually said that to me. Unii dintre ei de fapt mi-a spus aceasta. And I couldn't believe that. Și nu am putut să cred aceasta. If everybody else doesn't show up, you're not coming? Dacă alții nu vin, tu nu vii? You know, because I set my heart long ago. Că mi-am setat aceasta în inima mea cu mult înainte. That if I'm here preaching to myself, dacă eu sunt aici și predic doar mie, we're still having church. Nu e că vom avea biserică. I mean, if I have to, I'll tie Josiah to a chair and preach just to him. Dacă trebuie să legăm pe Josiah de scaun și I'll put him in one chair and Emily in the other. îl voi pune pe el pe un scaun și pe Emil pe celălalt. But we're still having church even if I'm by myself. Da, încă vom avea biserică chiar dacă sunt singur. But you have to settle your heart. Dar trebuie să-ți pui aceasta în inima ta. When you go to work, atunci când mergi la muncă, and everybody thinks that it's strange, și toți cred că este ciudat, that it's a mark of unintelligence, că este semn de neinteligență, you know, that you're one of those childish people who believe in fairy tales, că ești unul dintre acești mai persoană copilărească care crede în povești. If you believe in God, dacă tu crezi în Dumnezeu, you have to set your heart. Tu trebuie să-ți spui aceasta în inima ta. I'm going to serve God even if I'm completely by myself. Îl voi sluji pe Dumnezeu chiar dacă sunt singur. Did Jesus do anything less than that? A făcut Iisus ceva mai puțin decât aceasta? Did he say, "Oh man, if I go to the cross for them, a spus el, dacă voi merge la cruce pentru ei, then everybody's going to leave me. Atunci toți mă vor părăsi. Nobody's going to like me." Nimănui nu va plăcea de mine. Did he ever once say that if I preach the message of the Father, a spus vreodată dacă voi predica mesajul Tatălui, that people will stop listening to me? Atunci oamenii se vor opri să mă mai asculte. You think of John 6. Gândește despre Ioan 6. When he does the miracle of feeding the thousands, când face acest miracol de a hrăni and great multitudes come to him. Și o multitudine mare vine spre el. Some of the same people. Unii dintre aceiași oameni. And he begins to preach to them. Și sunt aceiași oameni și el începe să le predice. That he is the bread of life. Că el este pâinea vieții. And he begins to tell them și el începe să le spună that if they want to go to heaven, că chiar atunci când merge în cer, they need to eat from him. Ei trebuie să mănânce din el. That only he can satisfy. Că doar el poate să-i satisfacă. And they get mad and they leave him. Și ei se supără și îl părăsesc. The same people he was just good to and blessing. Aceiași oameni care el a fost bun cu ei și i-a binecuvântat. Walk away when he begins to preach the truth. Pleacă când el începe să predice adevărul. And he even looks at his disciples. Și el chiar se uită la discipoli. And he says, "Are you going to go too?" Și spune, veți pleca și voi? And I'm always amazed at their answer. Și întotdeauna sunt uimit despre răspunsul lor. They say, "To who else should we go?" Spune, la cine să plecăm? That has the words of eternal life. Care are cuvintele vieții eterne. You know, nobody else is telling us how to get to heaven. Nimeni altcineva nu ne spune cum să ajungem în cer. So what if the thousands left? Și ce dacă miile au plecat? Who else are we going to go to tell us how to get to heaven? La cine să mergem care ne va spune cum să ajungem în cer? Nobody else is preaching the Bible. Nimeni altcineva nu predică Biblia. So who else are we going to go to get it? Atunci la cine altcineva vom merge? John's dead. We just got you. Ioan este mort. Te avem doar pe tine. So
So what you have in this Ce avem în aceasta is a great example. este un exemplu mare. That with Jesus, Căci cu Isus, if the whole crowd was going to leave, dacă toată mulțimea l-ar fi părăsit, he preached the message anyways. l-a părăsit, el încă a predicat mesajul. And I can tell you, as a pastor, that's not so easy. Și pot să spun că un păstor aceasta nu este atât de ușor. There's times I stand up and I think I'm going to preach hard and mean. Sunt dăți când stau și mă gândesc că voi predica tare. And what I'm preaching is going to be the truth. Și ceea ce voi predica va fi adevărul. And then I get up and I see who all's here. Și mă ridic și văd cine este aici. And my natural feeling Și simțirea mea naturală is to still preach the truth, of este course. încă să predic adevărul, cu siguranță. You know, to not hit you quite as hard. Este să nu te lovesc atât de tare. And sometimes, you know, that's the feeling that you have. Uneori aceasta este simțirea care o ai. Now, sometimes it's because I don't think you can handle if I hit you too hard. Uneori este din cauza că nu cred că tu poți să porți aceasta dacă te lovesc prea tare. No, I mean, Stefania can hit a child, but I don't think they can take it. Stefania poate să lovească un copil, dar nu cred că copilul suportă. There's a few grown men in this room who couldn't take it. Sunt câțiva oameni crescuți, bărbați aici, care nu poate să primească loviturile lui Stefania. So the point is that Ceea ce vreau să spun, I know there's a feeling of this. Știu că este o simțire despre That, you aceasta. know, oh, if I preach that, everybody's going to leave. Că dacă predic aceasta, toți vor pleca. But you still have to do it. Dar încă trebuie să faci acest lucru. You know, sometimes there's that feeling Uneori este această simțire that you're doing stuff and not everybody likes it. că faci lucruri și nu tuturor le place. But it's something God put on your heart, so you still have to do Dar it. este ceva care Dumnezeu ți-a pus pe inimă și încă trebuie să faci You acest know, lucru. you're still fulfilling what God said to do. Încă împlinești ceea ce Dumnezeu ți-a spus să faci. Sometimes people you pour your years of your life into, Uneori oamenii care îți pui ani din viața ta în ei, forsake you. te părăsesc. You know, sometimes they spit in your face. Alteori îți scuipă în față. You know, I've been in ministry for a long time. I've had it happen a lot. Am fost în lucrare pentru un timp îndelungat. But I used to do the student ministry. Obișnuiam să fac lucrarea pentru studenți. At the church where I was going to before I come here. La biserica din care provin eu. And I can tell you Și pot să spun that it was a normal thing. Era un lucru normal. To get a teenager that I would go to his house, pick him up on the bus. Să am un tânăr care m-aș fi dus la casa lui cu autobuzul. Bring him to church. L-aș fi adus la biserică. You know, pour all of my heart and time into them. Să vărs toată inima mea și timpul. And then suddenly, because I tell them it's wrong, to drink. Și deodată, deoarece le-am spus că este greșit să bei. Or suddenly, because I tell them that sex outside of marriage is sin. Sau alteori, din cauza că le-am spus că sex în afara căsătoriei este păcat. Or sometimes, Sau alteori, because I didn't play the games that they liked. Din cauza că nu m-am jucat jocurile care lor le plăcea. They walk away. Ei au plecat. And you don't see them anymore. Și nu mai vedem. After you've put your heart into this person. După ce ți-ai vărsat inima ta în aceste persoane. So, betrayal happens quite often. Trădarea se întâmplă deseori. Being forsaken happens a lot. Să fii părăsit se întâmplă deseori. There's many times you have to do stuff that you're going to have to do it alone. Sunt multe ori care trebuie să faci lucruri care trebuie să le faci I singur. mean, you think about coming to start a church Gândește, venind să începe biserica in a city where there is no Baptist church. într-un oraș care nu este o biserică baptistă. Normally, you have to do it alone. Cu sigur, în mod normal trebuie să le faci singur. Now, of course, I would have my wife and kids. Cu siguranță eu aș fi avut-o pe nevastă mea și copii. Now, God blessed us, though. Dumnezeu ne-a binecuvântat. You know, I come here, I already had Yanuts and Joe. Am venit aici deja aveam pe Ionuț, pe Joe. Laura and her kids. Laura, pe copiii ei. We still had people here. Aurelian was here already. Am avut oameni aici. Aurelian era deja aici. Sam and Mariana actually come before we ever opened the church. Sami și Marian de fapt a venit înainte ca să deschidem biserica. And somehow they're still here. Și cumva încă sunt aici. But the point is this. Dar ce vreau să spun este, you have to prepare your heart. Trebuie să-ți pregătești inima. That I'm going to another country to start a church. Că mă voi duce în altă țară să încep o biserică. And maybe there's nobody. Și poate nu este nimeni. When I get there, they're not going to come saying, "Oh, thank you because you left America." Când voi ajunge acolo, ei nu vor veni și să spună, "Oh, mulțumesc că ai părăsit America." Some missionaries are naive enough to think they'll do that. Unii misionari sunt de ajuns de naivi să creadă aceasta. But even if you go to the Philippines, Dar chiar dacă mergi în Filipine, where people tend to be a little more thankful for unde those things. oamenii sunt un pic mai mulțumiți pentru aceste lucruri. You know, they're not going to come running to meet you at the airport. Ei nu vor veni și fugind să te întâlnească la aeroport.
Many times, if you're going to do something for God, multe ori dacă vei face ceva pentru Dumnezeu, at the very least, you're going to start off by yourself. cel puțin vei începe singur. But the sad thing is, Dar lucru trist, even as it begins to grow, chiar în timp ce începe să crească, people who you counted on will oamenii disappear. care depinzi pe ei dispare. People who were there with you in the fight Oamenii care erau acolo cu tine în luptă will kiss you on one cheek while stabbing you in the back. te vor săruta pe un obraz și te vor înțepa în It spate. happens. Se întâmplă. It's part of life, Este parte din viață. but it's definitely part of ministry. Este cu siguranță parte din slujire. So if we can learn anything from the example of Dacă Jesus putem să învățăm ceva din exemplul lui Isus, in this passage, din acest pasaj, it's that even if you have to serve God alone, este că chiar dacă trebuie să slujești pe Dumnezeu singur, you just have to put your foot forward and serve Him. trebuie să îți pui piciorul înainte și să slujești. Because I can tell you, we got it better off than He did. Că pot să spun că We have. noi avem un pic mai bine decât El a avut. Whatever you're going through is nothing compared to what He went through for you. Prin orice tu treci nu este nimic în comparație cu ceea ce I understand problems can be huge. Eu înțeleg că probleme poate să fie mari. Sometimes the work feels too big. Uneori lucrarea se pare că este prea mare. Even as a pastor, in the short time I've been here, Chiar că am fost în timpul acesta scurt, în timp ce am fost aici, there have been days, erau zile, not so many, nu atât de multe, but there have been days where all I could do is go sit in my office and I don't want to talk to anybody today. au fost zile care am fi vrut să merg la biroul meu și să nu vreau să vorbesc cu nimeni la Because the work is that heavy, din cauza că lucrarea este atât de grea and in that moment, și în acel moment it feels like you're bearing the burden alone. se simte că tu porți această povară singur. But regardless, Dar we still have something better in our promise. încă avem ceva mai bun în promisiunile noastre. Because He told us, I promise I'll never leave thee nor forsake thee. Din cauza că El ne-a promis că nu ne va părăsi și nu ne va lăsa. If you're a child of God, Dacă ești un copil al lui Dumnezeu, if you feel like you're Elijah today, dacă te simți că ești Ilie astăzi, and you feel like you're the only one that hasn't bowed your knee to Baal, și the only te one simți că serving ești God, singurul care nu ți-a plecat genunchiul lui Baal, then not only is there probably a few thousand people here you don't even realize yet, nu doar că sunt probabil 1000 de oameni aici care nici câteva mii de oameni care nici nu i-ai realizat. not only can you already know Nici doar că nu mai știi that whatever you're going through for Jesus că prin ceea ce tu treci pentru Isus does not compare to what He went through for you, nu este de comparat cu prin ceea ce El a trecut pentru tine. but you can have the greatest comfort humanly possible. Dar tu poți să ai cea mai mare mângâiere care în mod uman poate And să that's fie to know that if posibil. you're saved today, Aceasta este dacă tu ești salvat astăzi, whatever you're facing, prin orice ce whatever you're going through, tu învățășești, prin orice ce tu treci, no matter who has left you, nu contează cine te-a părăsit, no matter how you've been betrayed in life, nu contează de cine ai fost, cum ai fost trădat în viață. in God you have a friend that sticketh closer than a brother, În Dumnezeu tu ai un prieten care se apropie mai bine decât ca un frate, who said He would never leave you nor forsake you, care a spus că niciodată nu te va părăsi, who said He is with you always, even to the ends of the earth. care a spus că va fi întotdeauna, chiar până la sfârșitul lumii. That if you're serving Him today Dacă te slujești astăzi and you feel alone, și te simți singur, you can have the comfort of knowing you are not. poți să ai acest confort, această mângâiere de a ști că tu nu ești. And you cannot be. Și tu nu poți să fii singur. Now, I don't want to get into the feelings of not feeling close to God, Eu nu vreau să intru în aceste simțiri că nu te simți că ești aproape de Dumnezeu, because it's a whole other issue. din cauza că aceasta este o altă problemă. But I'm talking about the people who are trying to serve Him. Dar vorbesc despre oamenii care încearcă să slujească. The people who are doing their best to be in the fight, so to speak. Oamenii care își dau cel mai mult ca să fie în această luptă, așa să spun. And I'm saying if you're doing His will, Și spun, dacă tu vei face lucrarea Lui, then voia you ought Lui, to find peace tu vei găsi pace. and knowing that He is there and He'll never leave you nor forsake you. În a ști că El este acolo și niciodată nu te va părăsi. And I'll even say you should have some comfort of knowing Și chiar încă spun că tu ai trebui să ai ceva mângâiere în a ști, that while you may feel like you're the only one in the fight, în timp ce tu te simți că ești singur în această luptă, you're probably not. probabil nu ești. I mean, I'll tell you Îți voi spune. that around this time last year, În jurul acestui timp, I anul said- trecut,
we had a lot of people leave at one time. Am avut o grămadă de oameni care au plecat într-un timp. Not because of any problems, Nu din cauza problemelor, but people moving with work and all kinds of stuff. dar oamenii s-au mutat cu munca lor și toate aceste lucruri. And I felt alone. Și m-am simțit singur. I still had all my family, but I felt alone. Încă aveam familia mea, dar m-am simțit singur. But God reminded me. Dar Dumnezeu mi-a adus aminte. At that time, Stefania had already showed up. În acel timp, Stefania deja a apărut. So I already had, one person I know there with me in the fight. Am avut încă o persoană care știam că era acolo cu mine în luptă. Yanut's been here from the beginning. Ionuț a fost aici de la început. He was here before I was here. El a fost aici înainte ca eu să fiu aici. Eddie was here from close to the beginning. Eddie a fost aici aproape de la început. But right after that, Dar chiar după Vidiu showed up. a apărut Ovidiu. Joshua showed up. Joshua a apărut. Jonas showed up. Ionas a apărut. And so many of the rest of you began to Și show mulți up. dintre voi ați apărut. Now, maybe I'm thinking more of the men today because we have the meeting Poate mă afterwards. gândesc un pic mai mult despre bărbați din cauza că avem întâlnirea după. Because EJ was already here at that Din point cauza că too. și EJ era în acel moment aici. Susan's been here from close to the beginning. Susan a fost aici aproape la început. But my point is Dar ce this. vreau să spun, No matter how alone I actually may have felt, nu contează cât de mult s-a simțit, most of you were either here or getting here right after that moment. mulți dintre voi erați aici sau ați apărut chiar după. That was the 7,000. I had no idea about. Era cele 7.000, nici nu aveam I could have never imagined what God would do from that point on. Nu mi-am putut să-mi imaginez ceea ce Dumnezeu ar fi făcut de atunci. I share that as a bit of personal testimony. Am împărtășit aceasta un pic de mărturie personală. To say this, that even if you feel lonely serving, Să spun aceasta, chiar dacă te simți singur în slujire, you're probably never alone as you think. probabil nu ești niciodată singur așa cum crezi.